Vin și te învârtești în jurul unui obiectiv, poate merită în ușie. Sunteți în dreptul unui garaj. Aveți privilegiul de a vă parca mașina peste noapte în garaj. Da, asta e adevărat. L-am obținut în urmă cu 20-30 de ani de zile și îl folosesc. Contract Kylian Mbappé poate semna acum cu orice alt club. Ziarul L'Equipa anunță. Свой застав в федеральном сельскохозяйственную программу. Descrezi să vă uitați, au ocupat și acolo mai intră o sumă de mașini. Multe hârguri, puține locuri de parcare, totuși. S-au mulțit foarte mult mașinile, nu mai sunt capătimpul nostru, capătimpul cel nostru, că vedeai o mașină la două. Și acum are fiecare câte două, poate chiar și trei. Și aici, mai mult de 2 ore întrebatea să se mai stai cu mașina, că mulți locatarii mai veneau și o... Нам это входит. И так, знаешь, документы. Почему первый документ от переплатить? Răspuns de 10 pentru milioane de ascultători. Asculti Radio Iași. Ești în rețeaua Radio România Regională.